Aici Radio Novi Sad, dumneavoastră recepționați ediția de astăzi a emisiunii Sub semnul dialogului. Oaspete invitat de onoare, profesorul Dragan Stoianilovici, dascăl la liceul Iovan Iovanu Izmai, un liceu de prestigiu în direct cu voi. Vom trata un subiect care ține de românii din Serbia. Prin credință, omul își ascultă propria conștiință. Bună seara, bine ați venit la nouă întâlnire cu ascultătorii emisiunii Sub semnul dialogului. Doamne ajută dumneavoastră, Doamne ajută la toți ascultători. Bună seară și bună inimă să vă fie. Să fie la toată lumea. Dubla identitate sau nicio identitate? Cultura și istoria de secole a existenței noastre pe teritoriul unde ne aflăm astăzi a fost și încă este prea puțin cunoscută, în mod deosebit de generațiile tinere, dar și mai în vârstă. Dragane, cum se prezintă situația la românii din Serbia? Au sau nu dublă identitate? Punctul dumneavoastră de vedere. Cum să fac, m-am gândit, cum să fac o introducere, cum să încep asta, emisiunea noastră, vorba mea. Vedeți, omul nu s-a făcut ca să moară, omul nu s-a făcut numai să mănânce, să bea, să doarmă, să lucre și să leargă după bani. Mulți din ăștia lucruri le fac și vicile, animalele. El e făcut și lăsat de la Dumnezeu în lumea asta albă cu un țâl, cu un scop mai înalt decât să tăvălească animala și morșila lumea asta. Omul e cu nuna toate alea și e făcut pre pământul și în cosmos. Dintre multe lucruri de care om lăsat și e făcut, mai întâi este să se îngrijească de sufletul a lui, de familia a lui pe care i-a dăruit Dumnezeu și de neamul, adică de nația lui în care s-a făcut și s-a născut prin voia lui Dumnezeu. Că Dumnezeu când l-a făcut pre om, lui a dat voia slobodă, că să poată să-și alege drumul a lui în viață, dar numai doar lucruri nu le poate alegea, prin care părinții să se facă și în care neam, în care nație să se facă. Nimeni de noi, din lumea asta albă, nu poate să-și alege părinții și neamul, adică nația. Prin toată asta, toți ne dator să ne păstrăm sufletul, familia și nația noastră, așa cum ne păstrăm ochii în cap, cum zic România mei din Nomoli, și în vredoaia jeane și sprânșeane că nu văd cu ochii, că nu sunt ochii. Prin toată ăsta lucru, și dacă tema asta științifică, trebuie vorbit simplu, ca să ne înțeleagă toată lumea, dar mai ales România noștri din Serbie. Pentru aia vorbind, eu vi să folosesc câteva vorbe ale sârbești, pentru că românii noștri nu știu limba literară românească și pentru că au neologisme din limba sârbească și cu aia și vi spunea mai departe, în continuare, n-am de gând să atac pe cineva, ori să bag vină la cineva, ori să influențesc, că cineva trebuie să gândească, să aibă părările ca mine. Doamne ferește, eu vreau să spun adevără, istina așa cum e, cum spune istoria și cum spun dacile. Ca să fim noi oameni, au fost alții oameni. Și ca să fie alții oameni, suntem noi oameni, spunea Nicolae Iorga. Pentru că în satele din Serbia, lăsate lor de înaintași, să se mai aude vorba românească, este nevoie de oameni care să-și închine viața acestui ideal pe deplin onorabil și în concordanță cu normele europene și subscrise în legislația sârbă.